despre a judecății zi, când din eterna înălțime stăpânul lumii va veni, au scris și au rostit cu gura profeții vremii de demult, iar astăzi, când deschid Scriptura, îi văd aievia și ascult, ce mari și tainici adevăruri grăit au ei prin Duhul Sfânt, dar ce puțini au fost aceia ce au ascultat a lor cuvânt. Întotdeauna omenirea a râs de Creatorul ei, a prins în cuie mântuirea și și-au făcut alți Dumnezei. Dar cel pe care altădată l-au alungat și l-au hulit, iar cei cu inimă curată întotdeauna l-au iubit, el care a adus iertare și viața pe acest pământ, a hotărât o zi în care va judeca acest pământ. Atunci se va împlini cuvântul Scripturilor din veșnicii și cerurile și pământul s-or zgudui din temelii. Unde vei fi în ziua aceea, tu care nu l-ai ascultat? Îți vei mai apăsa ideea, spunând că el nu e împărat, când el își va întinde mâna cu semnul cuielor pe ea și haina lui mânjită în sânge, o lume întreagă o va vedea. Ce vei răspunde atunci oare? Tomenaie die faiet, glorie Duhului Sfânt, tu care l-ai tăgăduit, cum vei putea sta în picioare când toată viața l-ai hulit? Aleluia! O, nu nimic nu vei răspunde, vei amuți în fața sa, iar te vei vrea ca să te ascunzi, tu nicăieri nu vei putea. Gândește-te acum, amice, că mâine s-ar putea să cazi, dar dacă vrei să fii ferice, urmați-l până se zice azi. Amin.